Salutare, mi-am găsit la primul episod din seria noastră de Hunger Games. Da, doar atât am avut de spus. Da, da, se pare că am un bug destul de nasol care mă enervează, băga mea. How are you? Păi era un ce, uite-l bă pe Georgel, te faci Georgel. Da, am un bug nașpa care, știi, nu te lasă să bagi itemele cu parcă shift și click dreapta și trebuie să le iei cu click, să le pui, să le zbagi picioare. Așa. Da, după cum vedeți, jucăm Hunger Games. Da. Deja m-am plictisit. Gata, mă las de YouTube. Uite un gai. Unde te duci, bă? Te duci după femei? Păi spun eu că ai greșit drumul. Ha. Pentru că și am auto pe acolo și l-am găsit. Prin tunel. Aici erai, bă, Georgele. Ioi, bă, de ce mi-ați dat, bă, porcării de-astea, frate? Voi îmi dați căcaturi de-astea, bă, pardon. Ce pardon, bă, na. Nu vorbim așa, na. Ai fost luat? Nu? Nu. Vedeți ce nașpa e? Trebuie să ți le muți așa, să nu știu ce, să fasole, sarmale, să toate balele. Să toate balele, tate. Pau, e ceva pe acelea, un chest. Așa credeam și eu. Ce credeați că nu știu că e diamond, dar ce? Păi nu știam. Ba da, știam. Nu o să știți niciodată. Bine, nu știam. Am fost emoționat. E cineva acolo? Nu, logic. Aș fi vrut eu. Ce-i acolo? Un chest. Sabie de Iron. Iron. Iubesc Ironul. Mamă, ce nașpa e. Că trebuie să mut itemele astea prin inventar, va. Durează 10 ore. Durează 10 ore. Unde ești, mă, Georgele? Erai pe aici, nu? Unde ești, mă? Bă, unde ești? A, nu, acolo nu e, că știu eu. Da, hai acolo sus. E prea frumos. Băieții cu iteme mișto. Băieți cu iteme mișto. Băteți-vă, bă. Băieții cu iteme mișto. Mersi, băiatul cu item mișto. Așa. Ăla-i mort. Halo, băiatul. Haha. Bă, să nu mă arunce careva în lavă. E cineva pe acolo, dar nu mă interesează. Am impresia că a fost cineva aici. Nu n-a fost. Bă, ce tot? Bă, ce nașpa e. Imediat mă iau unul pe la spate acum. Mamă, am impresia că s-a auzit nașpa mai devreme. Bă, dar numai săbii de iron, hai una de diamant. Bine, acum exagerăm. Iron sword. Hai acolo! Bagă, bă, viteză!
ăștia deja sunt la spawn. Ce face băieții? Băieții? Niciun băieții pe aici? De ce? Vreau un băieții. Hai măi, Jordanele. Sabie, am găsit sabie. Bă, sunt fulgerele alea. Random. Da, țin să vă anunț că e prima dată când joc pe mapa asta, am uitat să vă spun. Și am uitat să vă spun că nu văd nimic. Enchant, dar n-am ce face. Hai bă să ieșim de aici că e întuneric. Labirintul. Bă, dar ce am făcut lui ăla? Stătea și el ușurel cu shift și a căzut în lavă. Bine, a durat până a căzut, că doar... Hai măi, Doamne, să fi fost cineva acolo. Nu, sunt alea. Ba nu, e un băiat. Ce bă crede că nu te-am văzut? Un băiat, fată. Tu, fată mai ușor. Mai sunt doi playeri. Eu cu încă cineva. Da, acum cu încă cine mai sunt? Cu tine. Nu tragi tu după mine. Te-am văzut, băi. Băi, Jordele. Salut. Ce-i fulgeră? Prea ușor. Mamă! Mă trăsnește, Doamne! Mă trăsnește! Hai după el! Și tu ai bă skin de fată, bă! Yeee! Cine-i mare barosan?